Bine ați venit la un nou videoclip. În acest videoclip voi deschide 100 de crate-uri în Murder Time. Mi-a luat foarte mult timp să le obțin, așa că cine vrea să primească și el niște cuțite și lucruri gratuite pe Murder Time, pur și simplu să-mi dea ad și să intre. Bine, acum hai să începem. Voi deschide toate aceste crate-uri, începând de la cele care sunt foarte puține și mai greu de obținut, până la cele care am foarte multe dintre ele. Vom începe cu acestea. În acest videoclip, dacă ar fi să-mi dea o legendară, ar fi foarte frumos, dar nu cred. De două ori Samba. Disagree, ok. Acel box nu a fost așa de norocos, dar mai am și unele mai speciale ca cele din grup. Mai am emote crate-uri și un life crate, care l-am obținut când am făcut 10 win-uri, așa că și voi puteți să obțineți. Puteți să dați A dacă doriți, că eu n-am nicio problemă. Diamond knife, ok. Diamond knife, uitare, i-am dat unei prietene un diamond knife. Fancy fit, ok. Primitiv, ok, tare. Ok. Și ultimul, fancy fit, ok. Deocamdată încă niciun cuțit foarte bun. Am o grămadă de like knife-uri doar ca să fac bani. Și astea stari. Uitați, dacă vreți să-mi dați ad, acesta e numele meu. Următoarele boxuri să fie cele albastre. Ăsta. Are o șansă, te rog? Nu. Fried. Ok, ăla ar fi un titlu foarte tare să le echipez într-un meci public. Da, măcar să-mi dea unele. Ai, de două ori același cuțit la... Chestiile astea valorează 85.000 de monede din joc. Am zis să nu le vând. Dar cred că ar fi fost o idee mai bună să le vând. Emerald knife, ok, ceva nou. Forest, ok. Are o șansă? Nu, Crystal, ok. Nu e prea bine ce-mi pică. Din câte se vede. Am cel mai mare noroc. Se pare. În sfârșit! Chiar îmi place cuțitul ăsta. Chiar am încercat să-l obțin. Unde e ăsta? În sfârșit am obținut cuțitul ăsta. Se potrivește cu title-ul. Ok. Am multe titluri, dar cred că o să-mi iau Fried. Pentru că mi se pare că pur și simplu e troll. Și mulți copii din clasa mea îl folosesc. Acum vom deschide crate-ul ăsta. Galaxy Crate. Deschidem fiecare. Ok, Rich. E un titlu destul de bun. Gold Knife nu e rău. Nu e cel mai rău knife care putea să mi-l dea. Încă un Gold Knife. Ok, acum e cel mai rău knife care putea să mi-l dea. Nu? Ok. Îl dau unui prietene titlul acela. Wooden, nu e rău, e chiar tare. Și Ceacea. Ok. Acum, cred că vom trece la acestea. Steampunk Crate. Doamne, știu să-mi dea și mie mai multe knife-uri, că de nu am pierdut o grămadă de bani. Și nu e bine deloc.
N-am neștă. Are o șansă și alfa. Ok, alfa îmi place. Titlul acela l-am mai avut și chiar îmi place. Engine, ok. Și ultimul aici. Ce pe aia? Ok, nimic bun, dar le deschidem acest Sakura Crate. Poate să-mi dea Rainbow Knife, Honeycomb Knife sau cum se numea. Honeycomb Knife, da, l-am mai avut, dar i-am dat sell pentru că am fost un tâmpit. Și am mai avut și un Epic Knife, dar tot i-am dat sell. Vorbesc serios. Să vedem ce pică. Ok, nimic. Emerald Knife, hai că e decent. Aici. Nu pot să le dau reveal, din păcate. Cam 5 ruburi, că de nu le-aș fi dat reveal. Dar asta este. Puteți să-mi dați gift chestii, să-mi dați add friend. Mie chiar nu-mi pasă dacă îmi dați. Pentru că o să fac accept oricum. Că accept la toată lumea. Că așa mi se pare mai frumos. Ce crate-uri să deschidem? Am o grămadă de event crate-uri. Asta e clar. Sper că o să obțin un knife bun. Hai că le deschidem pe astea. Uite așa, de la 1 la 10 pe alea. Frosty. Cred că cel mai prost title. Ruby Knife. În sfârșit încă un Ruby Knife. E cam al treilea care mi-a picat până acum. Run, ăla-i tare. Frosty din nou. Nu-mi place titlul ăla. Ruby Knife, ok. Țin o grămadă de cuțite, dar nu cuțite care le vreau. Că mi-ar pica acea legendară. Că după calculele mele aș fi avut cam o 20% șanse să-mi pice. Și da, nu cred că îmi pică. Sau măcar mai multe cuțite mai rare. Atât, pur și simplu. Da. Acum vom deschide, am o grămadă de crate-uri astea. Venom Crate. Broke. Ok. Asta e Venom Crate. Da. Hai să vedem. Aici. Broke. Zombie. Ok. Da, din câte se vede, eu am cel mai nașpa noroc cel mai nașpa noroc. Dacă mi-ar da ceva mai bun ar fi foarte, foarte bine. Că aș putea să-mi cumpăr o grămadă de abilități. Că am deja abilități, doar că vreau și eu să-mi iau o singură abilitate care mi se pare că e foarte, foarte tare. Care este fix Ninja. Fix aici. Ninja îmi dă, are passive ability. O face cu 17% mai rapid și îmi dă un double jump. Și astea stari. Ăsta mi se mai pare tare. Dar e cam scump, așa că eu strâng pentru Ninja. Da, mi-a picat o grămadă de knife-uri. Din păcate, decât unul singur. Rar, dar în rest astea. Cine dorește poate să lase un comentariu cu numele lui sau să-mi dea direct ad, să intre pe mine odată sau să-mi trimită mesaj pe Roblox și o să-i dau câteva knife-uri. Dau unul de emerald, unul de diamant, unul de gold și unul de ruby. Și dacă vreau și unul ăsta de uz, îi dau. Mai am și o grămadă de astea, nu-s prea tari. Ăsta cu zombie mi se pare tare. Mai tare, dar în rest sunt cam clasice astea. Da, la titluri, vă dau și titlul dacă doriți, că eu n-am nicio problemă. Mi se pare că ar fi tare să-i dau unui prieten noob title. Chiar mi se pare tare. Ok, să trecem la următoarele creaturi care să fie fix astea. Am dat la întâmplare într-un fel, nu știu. High kick, ok, decent. De fapt, deloc bun. Diamond knife, al doilea diamond knife. Ok,
n-avea ce să-mi dea de aici. Din ăsta tot n-are ce să-mi dea. Ok. Din ăsta are o șansă să-mi dea ceva bun. Doamne ajută. Nope, machine. Ok. Se potrivește unui prieten că dă numai o singură abilitate, invizibilitatea, și încă una care trece prin pereți. Am uitat cum se numește, face parcă. NPC. Ok, în sfârșit că i-am dat unui, vorbesc serios, i-am dat din greșeală Cell. NPC. În sfârșit l-am luat înapoi, în sfârșit. Diamond Knife. Assassin's Crate nu este foarte bun. Da, niciun crate nu e foarte bun. Mai bine le dădeam Cell și aș fi obținut destui bani să-mi iau acela, dar am zis să fac un videoclip tare în loc să le dau Cell. Încă un NPC site-ul, perfect. Ălea chiar tare. Dar două mi-ajung high kick. Am la high kick-uri îmi ies pe nas. Ok, acest joc își bate jocul de mine. Da, la final le voi da pe acestea. Bun, atunci hai să vedem ce mai îmi dă și din acestea. Următoarele sunt acestea. Hero Crate. N-am dat niciodată un Hero Crate și chiar vreau chestia asta, winner. Că ar fi chiar tare să intru într-un meci și să mi se vadă title-ul winner. Bine, mă, în sfârșit ceva ce am vrut. Al doilea, la propriu. Hai să vedem și Hero, ok, și ăsta îl vreau. Eu vreau titlurile de aici, ca titlurile acestea sunt chiar bune. Și ca NPC. Ca titlul NPC. Să vedem. Următorul. Lost. Extrem de toxic. Mi se pare foarte toxic. Min-mag. Ok. Ultimul. Fix aici. Pe mijloc. Notice. Ok, am fost prea mult pe loc. Am mai pățit odată. M-a trimis fără să vreau. Următoarele le avem pe acestea. Soul Crate. Mi se par tari titlurile. Sunt destul de inventive, să zicem. Diamond Knife. Ok, am la knife-uri destule să vă dau la toți. Soul Title. Ok, o să revin imediat după ce o să mă uit un pic la încă ceva de la titluri și emote-uri și knife-uri. M-am uitat și am văzut că dacă o să-mi pice în continuu emote-uri, o să pierd o grămadă de bani. Așa că să sperăm că nu o să pierd. Înapoi la Soul Crate. Un titlu bun, oare? Bine! Dar frate, mi iubește knife-ul ăsta. Cred că îl dau. Nu știu, să-i dau mesaj mai târziu și dacă e ceva îl dau. Dacă zice să-i dau Cell, îi dau Cell. Nu da cu mesaj de la alt telefon. Deschid astea că ți-i dau mesaj. Ok, a zis că pot să-i dau Cell. Că el nu-l vrea. Preferă să-l primească el singur decât să-l primească de la altcineva. High kick, mă bântuie high kick-ul. High kick-ul mă bântuie. Ok, încă un Diamond Knife. Cred că am 5-6 Diamond Knife-uri. Neapărat să-mi dați ad ca să vă dau Diamond Knife-uri. Mai am două tipuri de chesturi până ajung la Bunny Chest. Arcade Bunny Chest. După aceea voi ajunge la acestea. Știu, grup chesturile aș fi putut să le dau ca să am reward-uri bune de dinainte, dar nu. Să le deschid pe videoclip. Unul singur l-a dat fratele meu din greșeală, așa că n-am putut să-l filmez. Mi-a dat fix un Firestone Crate. Așa că n-a fost chiar așa de rău. Doar că a fost. Burning, ok. Oh, Zebra Knife.
Chiar mi se pare tare. Ok, începe să vină profitul înapoi. Deci în total din toate chestiile astea trebuie să fac peste 85.000. Și poate că fac. Poate că fac. Sunt niște așa. Oh, magma knife. Forță. Știam eu că o să fac profit. Bine, nu știam. Eram sigur că o să pierd o grămadă de bani. Dar nu contează. Asta e partea a doua. Robot. Am ajuns la Underworld Crate. Mi se pare un crate destul de decent. Nu este cel mai inspirat. Dar mergem. Hai să vedem. Primul. Zombie. Ok. Mi-am pierdut zombie title-ul. Într-un pariu cu un prieten. A trebuit să îl dau. Pentru că am pierdut un match de 1v1. Doar pentru că eu trebuia să folosesc tracker. El nu folosea invizibilitatea cum folosește de obicei. Și atunci folosea phase. Așa că... Da. Am cam luat bătaie. Așa trebuie să-i dau 3 title-uri. I-am dat zombie și NPC. Că n-am avut alte title-uri. Mai avem alea special de la niște coduri, dar prefer să le păstrez, că alea sunt mai rare decât title-urile acelea. Fancy Fit și ultimul. Dead, ok. Toxic. Acum vom da. Am rămas pe la ultimile 19 crate-uri. Hai să vedem. Arcade Bunny. Am încredere în acest crate că îmi va da ceva bun. Sunt atâtea chestii, dar să nu-mi dea title-uri. De fapt, title-uri și la emote-uri să-mi dea de la acesta epic și aici să mi le dea pe astea. Astea sunt cele care mă vor ajuta. Astea vor face profit, cred că și ăsta. Și astea vor pur și simplu va rămâne la aceeași valoare și cred că le dau sell. Vedem primul. Cupcake. Cake. Credeam că e cupcake. Arcade Bunny Crate și cactus. Mi-am mai picat vreo 3 cactusuri din chestia asta. Louder. Nimic bun. Louder. Cactus Knife. Și Arcade Bunny Knife. Este cel legendar. Mi-a picat unul din cele mai rare knife-uri din joc, cred. Nu știu ce părere aveți. La giveaway clar nu-l dau pe acesta, dar pentru că mi-a picat 100.000, voi da la giveaway un magma knife. Acest magma knife îl voi da la giveaway. Așa că cine vrea un magma knife, nu știu, cine îl vrea, îl vrea, îl câștigă. Că tocmai am obținut unul din cele mai rare knife-uri din joc. Bine, mai sunt knife-uri care astea cred că sunt mult mai rare. Dar n-am cum, nici astea sunt mai rare, dar n-am cum să le iau. Mă întorc imediat. M-am întors și vorbind de giveaway, da, nu este foarte rar, dar voi da magma knife-ul. Știu că nu este chiar foarte mult, dar sper că vă va plăcea. Având acest lucru, este extrem de tare pentru mine, care a avut doar un knife epic sau ce raritate era. Cu ce tare e. Niciodată n-am pus mâna pe un knife mai rar decât epic. Sau vorbind corect, jucat mai mare cu unul mai bun de unul rar, dar las. Are niște efecte chiar tare. Acum hai să trecem înapoi la opening. Mai avem niște arcade-uri. Nu știu unde am rămas, așa că vom începe de aici. Desert Knife. Ok. Am început foarte bine. Sunt niște crate-uri destul de bune, se pare. Am vorbit prea rapid. Hai să vedem. Da, mai avem acestea două și nu mi-a picat nimic bun. Developer Knife. Wow, mi s-a întors norocul rău de tot. Am făcut la o grămadă de profit.
și cake title, dar îmi pare rău, aș fi vrut eu să vă dau un knife mai bun, care a fost așa mai frumos, doar că nu pot. Pentru că mi s-ar duce cam tot ce aș avea. Wow, am fiecare knife common din joc. De multe ori. Deci, da, o să rămână giveaway-ul, dar facem o mică diferență. Voi veți alege dintre Desert Knife, Magma Knife și Waffle Knife. Acum vom deschide crate-urile astea. Group Crate, Hero Crate, Open, Emerald Knife, următorul Group Crate, Soul Crate. Ok, Soul Crate-ul e destul de tare, dar hai kick din nou, da, nu e prea tare. Emote Crate-urile. Acestea pot fi foarte bune sau foarte slabe. Holiday. Dar cât valorează un emote așa de rar că e legendar? 5300. Forță. Următorul. Au ceva șanse să-mi pice de-astea. Electro Shuffle. Tare. Ar fi tare să dau într-un lobby public. Doar ca să mă flexez. Dar nu o să fac de-astea. Dizzy. Ok, mi s-a dus norocul. Deci am două din astea emote-uri foarte tari. Holiday, care chiar e destul de tare. Și Electro Shuffle. Cred că e emote-ul meu preferat. Ok, să trecem la ultimul crate, care este un knife crate. Are șanse destul de mari să-mi pice legendar și îmi pică minim rar. De aici știu că mi-a picat honeycomb. Nu știu cum l-am obținut sau ceva. Dar să sperăm. O să opresc filmarea și o să încerc, după ce dau acest knife crate, să mai obțin niște group crate-uri. Că mai am niște conturi. Dar hai să-l dăm și să vedem. Să sperăm la cei mai buni. Are șanse decente. Are 1 în 4 șanse să-mi pice. Te rog, fii cu noroc. E bun. Am făcut o grămadă de profit. Dacă le dădeam să-l făceam 85.000 și am făcut aici din astea două de-abia jumate. Așa că da, voi reveni cu filmarea când voi lua restul de group crate-uri. Am intrat de pe contul fratelui meu, de pe tabletă, și acum vom lua group reward-ul. Și am mai obținut un group crate. Acum ne ducem aici și vom accepta trade-ul. Și el ne va da în mare parte tot ce are, pentru că fratele meu nu se joacă de pe acest cont. Așa că lui chiar nu-i pasă. Că nici nu se mai joacă acest joc pe tabletă. Nici nu s-a jucat, nici nu se mai joacă Roblox. Așa că 75 de bani gratis. Și suntem într-o rundă. Să terminăm repede. Că n-am niciun chef. Nu uita că n-am nicio abilitate de viteză. Stare efectele. Ok. Ieșim. Și mă voi întoarce cu următorul cont. Ok, acum am intrat de pe contul meu de pe tabletă și va accepta. Și îl voi obliga cu un cuțit la gât să-mi dea tot ce are. Și are doar un group crate, ok. Credeam că mai are un crate. Am confundat contul. Când mă voi loga de pe contul fratelui meu, atunci vor fi chestii mai bune. Dar până atunci, trebuie să spun, dar nu vor fi. Da, acum el poate dispărea în pace împreună cu celelalte conturi uitate ale mele. Și a venit și contul fratelui meu. Am vorbit cu el și a zis că mă lasă să iau tot ce are pe cont. Așa că îmi va da 4500 de bani bănuți. Îmi va mai da un cuțit, un titlu și toate aceste crate-uri frumoase.
care le vom deschide. Am câștigat toate aceste lucruri. Și da, acum poate dispărea și el în pace, împreună cu celelalte conturi uitate. Bine, ăsta nu chiar foarte uitat, dar las. Ok, acum avem mai multe crate-uri de deschis. Și mult mai multe cuțite. Da, mai mulți bani. În primul rând, am uitat să iau group crate-ul de pe contul lui. Mă întorc. Ok, m-am întors și de data asta n-am uitat de crate. Da. Acum vom deschide Magician's Crate și poate că va avea ceva bun, fix la mijloc. Fancy Fit, ok, mă bântui monturile acestea. Următorul este Get Out. Ok. Nope, nu-i dau sel. Poate niște cuțite ceva rare. Zero, nu, Grass, ok. Ok, la cât am dat green la jocul ăsta chiar trebuie să dau touch. Chiar trebuie să ating niște iarbă. Nu, trebuie să iau. Unde e la toxic? Soul. Nu. Toxic. Așa da. Primul grup crate ne va da Arcade Bunny crate. Ok, alea sunt cam cele mai bune, cred. Chiar cred asta. Zen crate. Și Phoenix crate. Începem cu Zen crate, care ne va da Emerald Knife. Nu e așa de rău. Și Phoenix crate, Flame. Arcade Bunny crate ne va da Power Blast. Ok, cred că am o grămadă de Power Blast. Și acum are o șansă să ne dea o grămadă de din astea. Are o șansă 1-33, cred, sau 33%, ceva în genul ăsta, 1-3 să ne dea o legendară. 1-3 avem 4 legendare și acum îi 50-50. Hero Landing, ok, nu e așa de rău. Hai să echipăm Hero Landing. E tare, nu e rău. Mai am. Dar dacă tot mi-a dat atâtea Power Blast-uri, de fapt nu. Eu zombie, nu risc. Unde e ăla? Zombie. Ok, knife-uri. Am multe să vă dau la toți care veți vedea acest videoclip. Și da, giveaway va fi și mai mare. Puteți să alegeți dintre Desert Knife, Magma Knife, Waffle Knife și Zebra Knife. Eu acest Heart Knife nu-l voi da pentru că mi-a luat o grămadă să-l obțin și chiar nu mi se pare corect pentru mine să-l dau. Și da, următorul scop este să obțin mai multe knife-uri. Pur și simplu. Până voi obține mai multe legendare. La un moment dat voi da un giveaway și de aceste knife-uri. Dar eu zic că dați acest videoclip și că a fost un mare W. Apropo, pentru că am obținut atâtea emote-uri, voi da și acest, nu Electro Shuffle, Holiday. Voi da Holiday giveaway. Cine vrea să-l vândă, îl poate vinde, chiar nu contează. Așa că giveaway-ul va sta în un knife, Holiday și câte titluri avea. Bine, nu chiar un knife, un singur knife rar. Că în rest pot să vă dau knife-uri, common. Așa, am și eu câteva aici în buzunar. Economisim. Ok, asta a fost cu videoclipul. Și am plecat. Hai, pa!